Da. Doamnelor, domnilor, stimați măi. Moda a luat-o razna, vorbesc cu băieții și părinții de băieți din ziua de astăzi, care toate mamele acum vor să-și vadă puradelul mai pe tot, să fie toți ca la televizor, ca pe internet. Bă, eu sincer, nu mă pricep, după cum se și vede, că așa, mă îmbrac, eu tricou, pantalon sau blug și adibaș. N-am. Nu mă pricep. Cum zice vorba românească, de unde e nici Dumnezeul modei nu cere. Oricum, mari miliardari ai lumii și mari învățați ai lumii nu s-au îmbrăcat niciodată. Da, tu nu ești nici mare învățat și nici mare miliardar. Este o... Speak for yourself! Da. Dragi băieți, dăm voie întâmplător o sară pe tine, dar asta pentru că nu e dacă nu-ți crapă și se vede linia vieții dănuțului. Dragi ce băieți... Ce faci tu mișto de mine, dragi bă? Stiliști, băi, designerilor, băi... Băi oameni care... Bă, care... Băi, ăștia care toată lumea acum desenează haine tip homeless. Deci hai să ne înțelegem. E foarte bine să te îmbraci lălăi, lejer, confortabil. Lus. Să nu îți pese. Doar că am o mare problemă. Ce? Bă... Și asta, bă, la băieți, la pantaloni. E ca un fel de final de frac. Răzvan. Ca un frac, ca un t-shirt frac. Ca un t-shirt tuxedo. Se trage o linie sub fesele băiatului. Sub fese, adică după locul cu ecou. Stai, unde te ridici? Dacă tricoul, bluza, nu sacoul sau altceva, tricoul, bluza, trece de... Trec de aceste însemne. Ca ce însemne? Dunga pe care am tras-o. Pe dunga nu e așa, acum e așa. Dacă trebuie să faci asta ca să te așezi pe un scaun și nu cânti la pian sau pianină, dacă nu ai număr de matriculare BOR la mașină... Hai mă, termină, da. Dacă nu locuiești la o chilie, hai, ceva e în neregulă. Dar dumneata care ești genul mulat... Nu sunt mulat, așa sunt hainele, sunt normale. Mai e loc, vrei să bagi mâna? Atâta timp cât îți intră mâinile în buzunar când te așezi pe scaun, nu e suficient de mulat. Da. Ce? Plus că am și pantaloni ăștia cu... Pantalonii care mă obligă. Dar știți când a venit la emisiune cu chiloții cu push-up? Nu era aici? Nu, dar tat Răzvan i-am adus ca acum ceva timp a adus niște chiloței cu bucuțe, care aveau bucuțe. Primii... Nu există sutienul cu push-up? Flavia, erai tânără. Primii chiloți cu push-up... eu i-am arătat la televizor și primii Isabel Mara, adică Adidas și Furlica. Și te iei de mine. Păi le-am arătat, Răzvane, v-am învățat, v-am educat. Nu înseamnă că mă îmbrac în vrăbiuță. Bă, mâncați-și grea, tu nu poți să alegi de coadă. Păi câteodată o țin în sus. Bă, dar acum hai sincer. Hai să fim sinceri, acum vorbim și noi ca băieței. Că știi cum e, ca băieții, când gândești. Bă, dar e igienic? Ce? Păi tu dacă te duci la, mă scuzați, toaletă, trebuie să-ți iei alea, să ți le ții aici. Cu o mână ții alea și cu o mână ai grijă să nu faci pe colac. Adică... Bă, dacă, recunoaște. Pipilică, cum faci? Ții asta în gură. Îți ții în ochii, în gură. E drept, hai mănânci. Sau... Faci ca doamnele care se îmbracă de așa? Păi aia, cum? Îți iei tricou și îl pui pe... Fac ca George din Seinfeld. Mă dezbrac de tot. Da. Bă, băiatule, în ritmul ăsta o să trăiască să mergeți doi băieței la toaletă. Stai, mă, liniștit și vezi de treaba. Ai purtat și tu... Sunt ale mele de acasă, m-am simțit bine. Dar nu sunt ok. Am și pe negru. Răzvan. Deci, deja de la dimisiunea asta în jos, poți să mergi în fundul gol, că nu se vede nimic. Și cu niște mărgele. Da. La vama veche. Sau dacă sau fii atent.
De la un nivel încolo, poți să porți și o ciupilică, da, și o lumânare într-o... Port lumânare, Dani, dar tot mă ameninci și... Ce se întâmplă? M-a adus cu mașina, mă ține așa de la ora 7 de azi dimineață. La el în mașină, cum să vă zic eu, dumneavoastră, există două căni, așa, două pahare de hârtie, că e eco tipul. Carton reciclabil. Cu niște carton reciclabil, cu niște lichide maro, care odată într-o viață anterioară au fost cafele. Ele sunt acum o viață proprie, un, cum să spun, un conglomerat bacteriologic, cilișa în stânga. Una ieri a fost luni, deci na, una oare de vineri. Da. Și e fiartă la ibric, ce are? Și e fiartă la ibric, adică nici nu miroase acru. Și aia alaltă este... Ele nu sunt urme de cafea pe niște pahare. Ele sunt... Ele există cam până la jumătate și mergând pe un... Avem noi o scurtătură off-road ca să venim la timp la emisiune. Eu am stat cu ochii pe lichidul ăla ca să nu împăteze frumusețe de tricou, mă scuzați că... E puțin spus tricou, Răzvan. E puțin spus frumusețe. El ce zice în loc să spună: bă, scuze, m-a luat cu gândurile și nu știu ce, hai că opresc undeva și le arunc. Ce te uiți, mă? Și aici a urmat urmat niște elemente de identificare atât fizică cât și psihică a persoanei. Că zice: asta e calculate? Păi da. Zic: ce e calculate, bre? Bă, zice, nivelul lichidului e calculat perfect, nu sare pe tine. Ce te uiți atâta? Mai bine îl scoatem și îl aruncăm. Dacă oricum nu mai poate... Acolo, prin cum? Aceeași groapă. A, tu știi groapa și știi calculat. Știu până unde să pun cafeaua. Fecioară, băi. Foi, și cu două, trei trabuce de-astea, că trabuci, trabucuri. Răzvan, îmi tot cerea un foc. Dacă îi dădeam un foc la cum mirosea de la DTT-ul ăla și la bubuiam în mașină, clar. Nu înțeleg de ce să ce griji că te pătam pe rochia asta. Tu nu ai nicio problemă. Tu, la dimensiunile astea, ai 5-6 pătări disponibile pentru că o tai de unde s-a pătat. Și tot mai rămâne. Bă, băiatule. Doamnelor, domnilor, știți de ce e bine să fii alături de Răzvan în mașină sau în vacanță sau într-o bucătărie și îmbrăcat așa? Pentru că dacă îi ceri o cârpă, are tot timpul la el. Rupe o fâșie. Doamne, bă, na, te-ai gândit să lucrezi la smurt? Că ai fașă tot timpul la tine. Nu e nicio problemă, lasă. Moda va reveni. Isus.